Gata, dă-i. Volkswagen 1302! 1302? Această mașină revoluționară a secolului trecut, după cum vedeți, prezintă următoarele caracteristici. Este foarte rezistentă, are direcție servo, Are climă bizonică. are o aerisire foarte bună, mai ales atunci când va ști e cald. Are geantă cu pedale. Are niște încuieturi foarte bune la uși. Vezi că poate vine proprietarul și... Așa. După cum vedeți, puțină apă pe capotă, nu știm Ba, asta e exact. ca să facă climă. Are pe cât să-și ia zborul. Așa. Aceasta este... Bă, vezi să nu desfințezi. Cofură țiganii pentru fier vechi. Așa. După cum vedeți, e chioară săraca mașină. Aoleu, săracă. Nu vine a ei. Aoleu. Ce i-au făcut, mă? Așa frumusețe de mașină. Aoleu, ce oameni. Uite, e cu lacăt aici să nu deschidă capota. Păi acolo e aur, mă. Nu și filmează lacătul. Frate. E cu lacăt să nu cumva să deschidă capota. Da, tare. Bine, mă, hai, gata. E foarte frumoasă, Aplauze. aplaudați. Yeah.